Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. De ce mă umflă râsul, de ce zâmbesc? Trump a fost huiduit la Washington, la meciul din NFL, fotbal american, prima liga a fotbalului american. A jucat Washington Commanders cu Detroit Lions, deci echipa din Washington, acasă la Washington, de unde este și sediul Casei Albe. Donald Trump a fost huiduit copios la acest meci de NFL. În timpul unei perioade record de restricții, înainte de a susține că prețurile scad considerabil în Statele Unite ale Americii, Donald Trump a fost huiduit. Avem și imagini foarte sugestive, dar înainte vreau să spicuiesc dintr-un material al celor de la Independent. Președintele Donald Trump a participat duminică la meciul dintre Washington Commanders și Detroit Lions, unde s-a lăudat cu propria sa carieră de fotbalist efemeră și cu starea națiunii sub conducerea sa în contextul celei mai lungi închideri guvernamentale, shutdown-ul, care a însemnat oprirea tuturor finanțărilor guvernamentale din istorie. Știm că, am aflat azi noapte, că acest shutdown în Statele Unite ale Americii s-a întrerupt, pentru că senatorii au votat până la urmă bugetul, inclusiv cei democrați, pentru că republicanii, bineînțeles că voiau să voteze. Nu știm care a fost deal-ul, care a fost înțelegerea dintre cele două tabere, dar mie mi se pare că Donald Trump este pe făraș din ce în ce mai tare și popularitatea lui a scăzut foarte, foarte mult. Cei care se feresc să spună lucrurile care se văd cu ochiul liber, pentru că Donald Trump a distrus imaginea Statelor Unite ale Americii atât în interiorul țării cât și în exteriorul țării. Deci cei care se sfiesc, jurnaliștii români sau politicienii români care se sfiesc să-i dea cezarului, în ghilimele, cezarului ce al cezarului, adică Krasnovului ce al Krasnovului, mai bine zis, sunt niște lași și doar la adăpostul faptului că ei vor să continue să călătorească în Statele Unite ale Americii sau să nu cumva să se pună rău cu americanii, cu trusturile, ascund adevăruri, ceea ce este un lucru foarte rușinos. Noi aici, pe această pagină, pe Animatura, spunem lucrurilor pe nume, așa cred, așa îmi place să cred, cu toate riscurile, adică chiar dacă sunt americani sau ruși, dacă calcă pe bec, îi sancționăm. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, o să vă prezint acel filmuleț în care Donald Trump este huiduit, cum ajunge el la stadion și ce declară înainte. Deep State, din păcate, ne prezintă o știre destul de proastă. Rușii au ocupat Uspenovka în regiunea Zaporojie. Imaginile din satelit confirmă distrugerea depozitelor Shahed de pe aeroportul Donetsk. În acest moment, din ceea ce se pare, din ceea ce s-a strâns ca informații, se pare că n-a fost atac cu drone, ci atac cu rachete, pentru că pagubele sunt destul de mari în acea zonă. Senatul Statele Unite ale Americii votează finanțarea guvernului. Închiderea guvernamentală sau shutdown-ul guvernamental ar trebui să se încheie, iar la final dăm un ochi pe hărțile Deep State și ale celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Și, bineînțeles, începem cu începutul. Cum a ajuns Trump, a făcut niște declarații pe aeronava sa, iată, survolează stadionul din Washington al celor de la Commanders. Da, se bucură, iată-l cum coboară din aeronavă. Din păcate pentru el nu va fi o situație prea plăcută, așa cum veți vedea. Cel mai tare zbor. Îi laudă pe piloții Air Force One că sunt cei mai buni piloți.
Țara o duce foarte bine, menționează și că democrații s-au înțeles cu republicanii. Dar să vedem ce se întâmplă pe stadion. Băieții pleacă. Ia uite-l, sosește pe stadionul din Washington, nu știe ce să grea. Parcă e Ceaușescu în ultimele sale minute, dacă vă aduceți aminte, uitați, nu vede că întâmpină o ostilitate foarte mare. Parcă e Ceaușescu la ultimul discurs, dacă vă aduceți aminte, cei care sunteți mai în vârstă și ați prins. Ia uite. Pățești. Pățești. Deci nu poate să-și ducă discursul. Uitați-vă cum se întrerupe. Asta se întâmplă când faci nasoale. Lumea te sancționează. Și sunt convins că foarte mulți dintre cei care l-au votat pe acel stadion l-au huiduit astăzi. Mă rog, la ei a fost duminică seara, cum ar veni. Da? Oricine ar spune că Trump n-a fost huiduit, minte, pentru că s-aude cum huiduielile sunt puternice. Ia uitați, la final. Da? Deep State publică noi informații, noi hărți, spunând că Rusia a ocupat Uspenovka în regiunea Zaporojie. Este un sat din regiunea Zaporojie. Inamicul a ocupat Uspenovka și de asemenea a înaintat lângă Stepnaia, Novoselovka, Zlogoda, Solodnoye și Ohotnice. Sper că am pronunțat corect. Uspenovka se află lângă Pavlovka, a cărei capturare a fost raportată pe 6 noiembrie, deși forțele de apărare nu au recunoscut această informație. Forțele de apărare ucrainene au negat această informație dată de către analiștii Deep State. Pe 8 noiembrie, Deep State a publicat informații conform cărora inamicul a capturat aceste așezări și a blocat unitățile ucrainene din Novomikhailivka. În plus, Slatke și Rivenpilia aveau, în aceste localități aveau loc ciocniri cu grupuri de sabotaj rusești. Potrivit Deep State, situația din Uspenovka s-a înrăutățit după ce 50% din personal, din militarii ucraineni, a fost redirecționat pentru a salva zona de lângă Vișneve. Imaginile din satelit confirmă distrugerea depozitelor Shahed rusești de pe aeroportul din Donetsk, acolo unde erau localizate aceste depozite de drone rusești. Le avem în această imagine. Canalul Osint, Dnipro Osint, a publicat aceste imagini, judecând după fotografie o clădire din beton a fost complet distrusă, probabil de detonarea secundară a unor focoase, nu cred că erau nucleare, mă rog, aici apar așa, focoase ale acestor drone Shahed. O a doua clădire a fost parțial avariată, acoperișul s-a prăbușit pe aproximativ jumătate din suprafața sa. În seara zilei de 5 noiembrie au apărut rapoarte despre atacuri ale forțelor de apărare ucrainene asupra instalațiilor militare rusești din zonele ocupate ale regiunii Donetsk. Locuitorii au postat ulterior înregistrări video cu o detonare masivă în zona fostului aeroport internațional Donetsk a satului
Spartak din apropiere. Ulterior s-a raportat că forțele operațiunilor speciale ale Ucrainei, forțele de rachete și artilerie și unitatea de recunoaștere a brigăzii 414 de păsări, de zburătoare ale grupării Magyar, au efectuat împreună operațiunea. Dezvoltarea acestei ținte complexe a implicat luni de recunoaștere minuțioasă, asamblată de multe fragmente mici. Aseară a fost lovită folosind mijloace adecvate de distrugere de către SOF și trupele de rachete și artileria forțelor de apărare ale Ucrainei, a declarat comandantul acestei unități. Analiștii de la Dosie Șpiona notează că în atac au fost folosite atât rachete de croazieră cât și drone de atac. Deci ce vă spuneam la începutul materialului, că nu cred că doar drone, au fost și rachete pe lângă drone. Dronele probabil erau pe post de momeală. Atacul a distrus un depozit de muniții și un loc de depozitare a combustibilului, a eliminat un punct de pregătire înainte de lansarea dronelor și a avariat nodurile de energie și comunicație. Aici se vede în această hartă analiza noilor facilități de la aeroportul din Donetsk de către analiștii Cyber Boroșno. Conform informațiilor lor, în momentul atacului, aerodromul adăpostea până la 1000 de drone Geran de tip Shahed și peste 1500 de unități de luptă. Comunitatea Cyber Boroșno, din propriile surse, oferă o estimare similară, cifrând numărul total probabil de drone Shahed și Gerbera depozitate în apropierea aeroportului din Donetsk la aproximativ 1150-1200, nu se știe încă câte au fost distruse. Construcția infrastructurii pentru a sprijini dronele Shahed și Gerbera în apropierea aeroportului Donetsk a fost raportată pentru prima dată în luna august. Se crede că situl de lansare este destinat în principal atacurilor asupra țintelor din prima linie, mai degrabă decât asupra țintelor din spatele liniilor care lansează rachete, inclusiv direcția contestată a Pokrovskului. Senatul Statelor Unite ale Americii votează finanțarea guvernului. Shutdown-ul guvernului ar trebui să se încheie. Senatul, așa cum vă spuneam, al Statelor Unite a votat pentru redeschiderea guvernamentală. În seara zilei de 9 noiembrie, minimul necesar de 60 de voturi a fost obținut de la senatorii ambelor partide, republican și democrat. Senatul a votat cu 60-40 pentru adoptarea proiectului de lege privind finanțarea guvernamentală. Acesta este un eveniment cheie pentru a pune capăt închiderii guvernamentale. Senatul nu a reușit să adopte proiectul de lege de 13 ori până acum, deoarece democrații au blocat votul, insistând asupra creșterii subvențiilor pentru asistența medicală, iar pentru ca un proiect de lege să fie adoptat cu succes, sunt necesare cel puțin 60 de voturi, nu o majoritate simplă. În timpul votului, în Senat s-a lăsat o pauză, în timp ce 4 republicani așteptau. Unul dintre ei, senatorul John Cornyn, a întârziat la ședință. Ceilalți 3, Rick Scott, Mike Lee și Ron Johnson, au intrat în sală și l-au chemat imediat pe liderul majorității din Senat, John Thune, la o ședință. Proiectul de lege trebuie acum aprobat de Camera Reprezentanților. Stările de închidere, adică shutdown-ul din Statele Unite ale Americii, durează de 40 de zile, de la 1 octombrie. A devenit cea mai lungă din istoria SUA. CNN și Politico au relatat anterior că 8 senatori democrați au ajuns la un acord cu republicanii pentru redeschiderea guvernamentală. În schimb, Partidul Republican a promis că va continua subvențiile pentru asistența medicală acordată americanilor. Deci ăsta a fost deal-ul, Obamacare să continue. Proiectul de lege republican va asigura redeschiderea guvernamentală. Conform acestuia, finanțarea va fi restabilită până pe data de 30 ianuarie. Acest proiect de lege, potrivit presei, nu conține nicio garanție din partea republicanilor care participă la negocieri și consideră că liderii republicani din Camera Reprezentanților și Senat vor ajunge la un compromis în următoarele săptămâni. Trecem la ziua 1356 a războiului din Ucraina.
În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1090 de militari, 7 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 9 piese de artilerie și ucrainenii au reușit să doboare 57 de drone, pentru că, așa cum știm, ieri a fost un atac foarte, foarte mic rusesc cu drone împotriva Ucrainei. Trecem și la hărțile Deep State și aici, din păcate, nu avem informații și știri foarte, foarte bune, pentru că, așa cum v-am prezentat în știrea anterioară, proiectul Deep State ne-a prezentat un avans rusesc în Zaporojie. Și atunci începem cu partea de sud. Hersonul, așa cum se poate observa în această imagine, n-au existat modificări ale fronturilor, dar cum trecem puțin mai către nord-est, vedem că în zona Zaporojie, așa cum se poate observa din această imagine, hai să trecem frumos aici așa ca să se vadă bine, da? Se poate observa foarte bine, rușii au avut un avans în aceste 3 fâșii. Eu îl estimez undeva la 6, maxim 7 km pătrați. Nu este un avans foarte mare, dar este un avans pe toată linia frontului, așa cum se vede în această imagine. Mai la nord, către zona Pokrovskului, din câte am observat eu pe hărți și așa cum se prezintă în această imagine, în ultimele 24 de ore, n-au existat, dinspre 7 spre 8 noiembrie, n-au existat modificări, decât s-a mărit această zonă gri, adică rușii continuă să infiltreze punga Pokrovskului. Și în nord, în Dobropilea, lucrurile și frontul au rămas neschimbate. În zona Ceasoviar, așa cum se poate observa, da? În zona Ceasoviar, în Lăman și mai la nord în Kupiansk, din câte observăm în această hartă, nu există modificări ale fronturilor. În zona Vovceanskului, vedem că regiunea Harkiv, vedem că frontul de asemenea este stabil și dăm un ochi și pe regiunea Sumă, unde, așa cum se poate observa, frontul este de asemenea stabil. Deci, singurele avansuri rusești sunt în zona Zaporojie, pentru că, așa cum ne-au prezentat hărțile celor de la Deep State, frontul în Pokrovsk momentan este stabil, este încetinit. Probabil rușii își ling rănile după pierderile foarte, foarte mari și ați văzut că și astăzi și ieri și alaltăieri au fost pierderi de peste 1000 de militari ruși pe frontul ucrainean. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 9 noiembrie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Forțele rusești și ucrainene continuă campaniile de interdicție în direcția Pokrovsk, deoarece rata avansurilor rusești în și în jurul orașului Pokrovsk rămâne temporar scăzută. Forțele ruse interzic cu succes logistica ucraineană în Mârnograd, la est de Pokrovsk, ca parte a eforturilor de a prăbuși apărarea ucraineană din oraș. Vedem aici harta Pokrovskului. Aici este Mârnogradul. Pe hărțile celor de la Deep State nu apare chiar așa de mare avansul. Bine, asta este deja pe data de 9. Pe Deep State avem până în data de 8. Dar vedem că Dobropilea este albăstrită complet. Deci, cumva, nu știu ce se va întâmpla. Cu 2 zile am estimat că ucrainenii mai pot menține între 7 și 10 zile acest front. Poate să cadă și mai devreme, dar poate să se întâmple și o minune și să se întoarcă toată povestea împotriva rușilor, pentru că și rușii sunt secătuiți de resurse. Vedem aici în detaliu frontul Pokrovsk-Mârnograd. Pokrovskul este, așa cum se poate observa în hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, aproape complet cucerit. Cu galben se văd niște zone în care ucrainenii, care sunt disputate de ucraineni și ruși,
Iar Mârnogradul, așa cum se poate observa, arată destul de bine încă. Dar dacă există, așa cum spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului, această campanie de interdicție a ajutoarelor și a munițiilor și a tot ce este necesar pentru soldații din Mârnograd, Mârnogradul, fără Pokrovsk, n-are cum să reziste foarte mult timp. Se pare că închiderea actuală a activităților guvernului SUA, shutdown-ul guvernamental din Statele Unite, afectează exporturile de arme americane către aliații NATO și Ucraina. Din fericire, din acest punct de vedere, am văzut că acest lucru s-a rezolvat. Oficialii europeni continuă să raporteze și să răspundă la incursiunile aeriene în spațiul aerian european. Forțele ucrainene au avansat în zona tactică Kostiantinivka-Druzhivka, iar forțele rusești au avansat în apropiere de Kupiansk, Siversk și Huaiopole. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică, direcția Sumă, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk, orașul Kupiansk, care, așa cum se poate observa, este aproape capturat, pentru că de jur împrejur sunt zone disputate. Zona cu galben, așa cum știm, este o zonă în care atât forțele rusești cât și forțele ucrainene dispută teritoriul. Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Druzhivka, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!